frichindei de clasa 1, dar și elevi de liceu au avut parte de o bucurie din partea autorităților locale. Aceștia au primit ghiozdane și rechizite pentru ca noul an școlar să-i găsească pregătiți. La ce școală vreți să nu? Nu știe? Nu 43 de elevi au primit rechizitele necesare la început de an școlar. Cei mai mulți dintre aceștia provin din familii numeroase și cu venituri mici sau inexistente. Dacă ne-a ajutat cu cărțile, putem cumpăra celelalte, un training, un... deci 6, da, 4 la școală. Da, da, toți au primit. Ce vârstă au copiii de la școală? În clasa 9, 8, 4, 1. Și-s bune venite că nu lucrez, soțul. Ce mai poate și el prin. Elevii au primit entuziasmați cadourile, iar acum abia așteaptă să meargă la școală. De ce ai nevoie ca să înveți să citești și să scrii? Caiete? De caiete, de multe. Puteau părinții să-ți cumpere? Nu. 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 Mai ai frați? Da, am decât un frate și, și suntem 6 surori. Ce ai primit? Am primit 2 seturi de caiete, un penar și... Ce acum ești? A treia. Și te bucuri că o să aibă ce să înveți, lecțiile să scrii? Să... Da. Aștept să înceapă școala? Da. Pentru un singur școlar, părinții trebuie să dispună de cel puțin 150 de lei pentru ghiozdan și rechizite. Dacă la acestea adăugăm uniforma și echipamentul sportiv, cheltuielile urcă la suma de 300 de lei, o sumă mai mare chiar decât venitul lunar al multora dintre familiile asistate social din municipiul Târgu Jiu.